Care sunt țările care vor în clipa de față să adere la OCDE? Pentru că România nu este singura țară care vrea să devină membră a acestei organizații. În prezent, sunt 8 state candidate aflate oficial în procesul de aderare. Inițial am fost 6, România, Argentina, Brazilia, Bulgaria, Croația și Peru. Toate depuseseră de mai mulți ani cereri de aderare și am așteptat câțiva ani buni deschiderea procesului de aderare. Pentru o perioadă, această decizie privind extinderea a fost amânată. Dar odată cu venirea unui nou secretar general, în urmă cu 4 ani, Matthias Cormann, OCDE a decis să înceapă procesul de aderare pentru toate cele 6 țări, simultan, pe baza unui principiu esențial. Fiecare stat va avansa în funcție de merit. Ce înseamnă merit? Înseamnă să îndeplinești cele 4 criterii de extindere ale OCDE. Să împărtășești valorile democratice și ale economiei de piață, să fii un actor economic semnificativ, să existe un beneficiu reciproc al aderării și să se păstreze un echilibru regional-global între membrii. Ulterior, 2 noi state s-au alăturat procesului, Thailanda și Indonezia, și astfel numărul țărilor candidate a ajuns la 8 din regiuni și culturi diferite. Este un semn că OCDE rămâne relevantă și atractivă pentru țări care caută transparență, investiții, reforme și cooperare internațională. Și este posibil ca în viitor lista candidaților să crească, pentru că lumea se schimbă, iar OCDE se pregătește să o reflecte.